mare, mai sus mereu. Spuneți lumii al său cuvânt înainte mereu. Și haine albe vom purta, cu îngerii vom străluci, coroană ca să vom avea în cer când vom sosi. Când dușmanul ne va lovi, înainte mai sus mereu, în Iisus noi vom birui, înainte mereu. Și haine albe vom avea, cu îngerii vom străluci, coroană ca vom avea în cer când vom sosi. Chiar de suntem batjocoriți, înainte mai sus mereu, cu Iisus suntem fericiți, înainte mereu. Și haine albe vom purta, cu îngerii vom străluci, coroană ca să vom avea în cer când vom sosi. Flamurile desfășurați înainte mai sus mereu, pe Hristos lumii arătați înainte mereu. Și haine albe vom purta, cu îngerii vom străluci, coroană ca să vom avea în cer când vom sosi. Doamne, credem din toată inima că ceea ce am cântat și ceea ce Tu spui în cuvântul Tău este adevărat. Ne-ai pregătit o casă în cer și fiecăruia după slujirea noastră cu una. Și așa asta pentru că Domnul Iisus Hristos a renunțat la tronul gloriei, la cununa Lui împărătească, la toată slava, ca să vină pe pământul blestemat și să ia asupra Lui nelegiurile noastre tuturora. O, Doamne, o asemenea dragoste este mai presus decât înțelegerea noastră și am vrea în seara aceasta să aducem sincerele noastre mulțumiri. Din toată inima noastră te binecuvântăm, vrem să te lăudăm, să ne închinăm și să aducem toată închinarea noastră. Doamne, primește-ne din buzele și mâinile și inimile unor oameni păcătoși, dar păcătoși iertați. În numele Lui Iisus Hristos stăm închinați în seara aceasta și te rugăm, privește cu îndurare spre fiecare din noi. Chemăm numele Tău peste noi, peste închinarea noastră. Doamne, binecuvintează-ne, te rugăm frumos. Binecuvintează-ne cu un duh de ascultare, cu un duh de pocăință, cu un duh de apropiere, Doamne. Binecuvintează și inimile zdrobite și binecuvintează și bolnavii poporului Tău și peste toți. Doamne, revarsă harul Tău de meșteșug. Dacă ne dai harul Tău, Doamne, ne va fi de ajuns. Ne va fi de ajuns și în necazuri și în dureri. Harul Tău, Doamne, ne umple inimile. Fii binecuvântat pentru tot ce ești. Lucrarea aceasta o încredințăm în mâinile Tale. Doamne, culege slava, cinstea și gloria din tot ce se face în seara aceasta în locul acesta și numele Tău să fie binecuvântat în veci de veci. Amin. Amin. Haideți să binecuvântăm numele Domnului și prin următoarea cântare care o cântăm cu toată biserica. Numărul 256. Cum dorește un cerb izvor de apă, setea aș stâmpăra, și al meu suflet dorește în Tine, Doamne, a se adăpa. Dorește un cerb izvor de apă, setea aș stâmpăra, și al meu suflet dorește în Tine, Doamne, a se adăpa. Tu ești frutul tăria mea,
mioia, al meu suflet dorește în tine, Doamne, a se adăpa. Sufletul meu te laudă zi și noapte, ești Dumnezeu. Probabil că atunci când am cântat această cântare v-a venit în minte Psalmul 42, pentru că Psalmul 42 este sursa, originea acestei cântări, însă un alt psalm frumos care vorbește despre o inimă care îl caută pe Domnul și din care vreau să citesc câteva versete ca prefață pentru închinare din seara aceasta este Psalmul 63. Dumnezeule, Tu ești Dumnezeul meu, pe Tine te caut, îmi însetează sufletul după Tine, îmi tânjește trupul după Tine. Într-un pământ sec, uscat și fără apă, așa te privesc eu în locașul cel sfânt ca să-ți văd puterea și slava, fiindcă bunătatea ta prețuiește mai mult decât viața, de aceea buzele mele cântă laudele tale. Te voi binecuvânta, dar toată viața mea și în numele tău îmi voi ridica mâinile. Mi se satură sufletul ca de niște bucate grase și miezoase și gura mea te laudă cu strigăte de bucurie pe buze când mi-aduc aminte de tine, așternutul meu, când mă gândesc la tine în timpul priveghilor nopții, căci tu ești ajutorul meu și sunt plin de veselie la umbra aripilor tale, sufletul meu este lipit de tine, dreapta ta mă sprijinește. Amin. Să lăsăm cuvintele acestea să rezoneze în inima noastră în momentele următoare când vă invităm să ocupăm locurile și corul laudă pe Domnul.
Cred că n-a fost cântare mai potrivită cu care să înceapă corul închinarea noastră în această dimineață după masă. Lăudați-l, popoare, lăudați-l, îngeri, lăudați-l, pomi și tunete și munți, totul trebuie să strige slavă și laudă Domnului. Psalmistul, Psalmul 66, spune așa, versetul 20, binecuvântat să fie Domnul, care nu mi-a lepădat rugăciunea și nu mi-a îndepărtat bunătatea Lui. Amin. Suntem creați ca să lăudăm și să-L binecuvântăm pe Dumnezeu. Dacă natura întreagă în armonia ei laudă pe Creatorul, cu atât mai mult noi, creația mâinilor Lui, noi aceia în care Dumnezeu a suflat Duhul Lui, viața Lui și a pus în noi chipul Lui. Am primit pe internet cu mai mult timp în urmă o imagine înregistrată despre galaxiile și planetele care în armonia lor cântă un imn Creatorului. Cu tehnica modernă, sofisticată, s-au înregistrat sunetele lor, armoniile pe care le înalță fiecăruia și dacă universul întreg cântă Domnului, noi, cei pentru care a venit Dumnezeu din cer și a plătit prețul răscumpărării, ne-a curățit cu sângele Lui și a plătit datoria noastră, care niciodată n-a fi fost ștearsă și achitată, noi cum se cuvine să venim înaintea Domnului? Binecuvântat să fie Dumnezeu, care nu ne-a lepădat rugăciunea și nu a îndepărtat bunătatea Lui. Amin. Prin cântarea corului, prin cântarea noastră comună, prin rugăciunea noastră, dorim din toată inima ca Domnul să fie înălțat, binecuvântat și lăudat. Amin. Citeam zilele acestea, sunt la cartea psalmilor, am terminat-o deja și citeam în Psalmul 71, versetul 20. Ne-ai făcut să trecem prin multe necazuri și nenorociri, dar ne vedea iarăși viața și ne scoate iarăși din adâncimile și adâncurile pământului. Suntem tentați să rămânem doar în prima parte a versetului. Toți au parte de necazuri. Zice, în lume veți avea necazuri, spune Domnul. Și fiecare, când te întâlnești cu cineva, spune durerea lui și necazului, merg pe la frații în familie, în vârstă și mi-arată punga cu medicamente. Și spun, soră și frate, ai motive să-L binecuvintezi pe Dumnezeu. Am văzut în azil, abandonați de familie, s-a uscat murdăria pe ei, nu-i spălau, flămânzi. N-avem motive să-i mulțumim Dumnezeu, chiar dacă avem țepușe. Psalmistul spune aici, zice, ne-ai făcut să trecem prin multe necazuri și nenorocire. Asta înseamnă dureri mari, suferințe mari. Zice, dar ne vei da iarăși viața și ne vei scoate iarăși din adâncurile pământului. Dumnezeu este cu noi, aleluia! De aceea trebuie să binecuvântăm numele Lui și să lăudăm pentru tot ce ne-a dat. Și dacă cumva suferința și încercarea, se apasă sufletul. Păi, Doamne, îți mulțumesc că Tu știi și de ce mi-ai dat aceasta. Voi care sunteți răi, știți să dați daruri bune copiilor voștri. Cu atât mai mult Tatăl vostru din ceruri. De aceea vrem în seara aceasta să spunem, Doamne, Te iubim. Doamne, Te binecuvântăm. Doamne, Te lăudăm. Și când buzele nu mai pot, suspinul meu vrea să Te laude pe Tine. Tot ce are suflare, să laude pe Domnul, spune psalmistul. Lăudați pe Domnul, amin. Vrem să ascultăm lauda Domnului în închinarea noastră, în poezie, în cântare și sora Beatriz va lăuda pe Dumnezeu acum dintr-o cântare. Dumnezeu să binecuvinteze și slujirea ei și ceea ce va urma în continuare. Amin.
Privește acum la tot ce ai strâns în pumnii tăi, la ce ai iubit și ți-ai dat seama, totul are un sfârșit. De ce ai lăsat în urmă, nu ești mulțumit. Azi îți dorești să se întoarcă timpul și să-l prețuiești. Momentul când Iisus din cer, din slăv cerești. Iisus ți-a spus să vii la El, să-L iubești. Tu stai și plângi și nu știi unde vrei să mergi. Sufletul-ți frângi și nu știi ce drum să alegi. Privește sus, privește dincolo de nori, căci doar Iisus îți poate da azi ajutor. Te simți murdar, sunt mii de gânduri ce te acuză neîncetat. Pe umeri porți povara care te-a urmat, iar oamenii mult prea ușor te-au acuzat. Te simți înfrânt, iar timpul face pași grăbiți înspre abis. Ai vrea să crezi că totul este doar un vis, pe care zorii unei dimineți l-au stins. Tu stai și plângi și nu știi unde vei să mergi. Sufletul-ți frângi și nu știi ce drum să alegi. Privește sus, privește dincolo de nori, căci doar Iisus îți poate da ajutor. Tu stai și plângi și nu știi unde vrei să mergi. Sufletul-ți frângi și nu știi ce drum să alegi. Privește sus, privește dincolo de nori, căci doar Iisus îți poate da azi ajutor. Când la timpul de rugăciune s-a vorbit despre binecuvântări spirituale, m-am gândit că pe lângă cele mari care au fost pomenite, sunt și altele mai mici, dar importante. Și una pentru care am mulțumit lui Dumnezeu, în mod deosebit, a fost poezia creștină, scrisă de oameni a lui Dumnezeu, care n-au făcut doar versificație, ci au pus idei adânci și teologie în ceea ce au scris și noi ne putem bucura în limba noastră de strădania altora. Poezia aceasta este una cunoscută bine în adunarea noastră, dar se potrivește bine cu perioada aceasta, că joi vom avea înălțarea și pentru că se va vorbi și despre numele lui Dumnezeu, am îndrăznit să o aduc înaintea dumneavoastră. O, Tată, ce ești Tu?
cum ești și unde. Din stânci în stânci, ca Moise pe Horeb, încerc să urc prin ceața ce te ascunde și am atâtea, Doamne, să te întreb. Ești Tu cuprins în vreme și în spațiu, când Tu cuprinzi în Tine însuți tot? Pot eu întinde către Tine brațul? O, iartă-mă îndrăzneala și nesațul. Vreau să înțeleg atâtea și nu pot. O, Tată, ce ești Tu? O conștiință a unei insondabile puteri? Trăiești ca mine, ești și Tu ființă cu bucurii, cu dor și suferință? Sau ești mai sus de gând și de puteri, de dureri? Spre focul din pustiu privea profetul și se simțea atât de mărunt. Dar când a vrut să-ți poată ști secretul, Tu i-ai răspuns: Eu sunt acel ce sunt. Tu ești. Deci numai Tu și nimeni altul, căci toate sunt țesute din nimic. Simboluri sunt și carnea și bazaltul. Dar ce ești Tu, supremul, prea înaltul spre care atât de trudnic mă ridic? Tu ai creat și crin și orhidee și cerul cu ciudatele-i calești și chipul de copil și de femeie și geniul ce sclipește în idee. Dar Tu, făuritorul, Tu cum ești? M-ai tors din nevăzute molecule și poate că în carnea mea de om sunt mii de căi lactee minuscule, un univers în fiecare atom. Poate pământul nostru totodată e o parte dintr-un fir de praf gigant și în pulberea ce mi s-a pus pe gheată sunt galaxii aduse din neant. Zidar fără mistrie, fără drișcă, Tu chem din vid, din absolutul nu, învârț în cer, morișcă în morișcă, pe toate odată forța Ta le mișcă. O, Tată, mă cutremur! Ce ești Tu? Cum ai ascuns sămânța în sămânță? Un sâmbur e un chivot și în el alt chivot poartă altul ascuns la fel și toate cer de mii de ani ființă. Dar sufletul, dar Duhul, lumi latente, ce taine avem în noi și nu le știm, suntem neexplorate continente. În lut nu sunt vibrări de sentimente. Tu ce ai ascuns în noi? Că Te iubim. Dar iată, văd o zi de sărbătoare. Apostolii așteaptă un răspuns. Arată-ne pe Tatăl și-i de ajuns. O, Filipe, ce slăvi amețitoare! Mă uit cum intră soarele în grădină, cum îngeri albi aripile și-au strâns. Trăsare Magdalena în lumină. Rabunii, strigă inima ei plină, rabunii, strigă sufletul ei plâns. O văd cum cade în genunchi pe stâncă, prin ceața cu sclipiri de curcubeu. O, nu mă atinge Miriam, căci încă nu m-am suit acolo sus, la Tatăl meu. La Tatăl? Cum? La Tatăl? Față în față? În care sanctuar de nedescris? O, ce întrebări tot sufletul în gheață, pe când Iisus dispare brusc în ceață spre Tatăl cu viteza infinit. Și iată, plec și eu și văd cu gândul planete cu inele în culori, străbat în zbor spiralele de-a rândul și văd supergiganții luitori. Deodată în noianul de mistere, un chip de crin înaintează blând spre tonul alb de plasmă și putere. Încremenesc oștirile în tăcere și un glas de om se aude murmurând: Părinte Sfânt, am isprăvit lucrarea, am biruit pe Tine prin Tine pe cel rău, ca să câștig pentru pământ iertarea. Primește-mă acum la pieptul Tău. O, Fiu născut cu nimeni altu asemeni, Iesua, sunt atât de fericit! În Tine am fost când printre spini și cremeri cu strop de lacrimi alergai să semeni. În Tine tot calvarul am suit. Acum e al Tău pământul, ia și împarte, domnește peste neamul omenesc cu cheile de viață și de moarte. Mai mult,
privește în jur, departe, tot cerul, fiul meu, îți dăruiesc. Jos, pe pământ, în casa cu zăvoare, stau ucenicii paliți de năduf, dar cineva în fața lor apare. E om? E Dumnezeu? E Lut? E Duh? Shalom lahem, eu sunt cel care vine, eu sunt cel răstignit, cel din mormânt, pe tatăl meu îl va cunoaște oricine, toată puterea în cer și pe pământ mi-a dat-o el, acum luați Duh Sfânt, eu sunt cu voi și tatăl e cu mine. Da, iată cheia, fruntea în colb se așterne, acum, acolo sus în veșnicie, o Filipe, tu vezi lumina vie și urci mereu pe treptele eterne. Iar eu în clipa de țărână, iată-l, cu fața sângerândă sub povară, în salvatorul meu îl văd pe tatăl, cum îl vedeai și tu odinioară. Din stânci în stânci, ca Moise pe Horeb, cobor cu suflet plin, cu tablele nădejdilor în mine și îngenunchind, îți mulțumesc. Amin. Compozitoarea următoarei cântări, sora care a compus această cântare, ieri a fost luată de Domnul acasă și după o boală care a lovit-o dintr-o dată și rapid a dus-o la moarte. Și chiar ieri ne rugam cu câțiva tineri pentru ea. Și eu țin minte că m-am rugat din strofa a doua din această cântare să-i dea Domnul, zice așa, când Domnul Sfânt trăiește în noi, ce bucurie adâncă. Și eu m-am rugat să-i dea Domnul bucuria adâncă și cred că m-a ascultat, că ce bucurie mai adâncă decât să fii cu Domnul în slavă. Acolo. Sora a avut vârsta de, cred că în jur de 40 de ani. Așa a fost, o cântare și a lăsat o moștenire frumoasă și chiar dacă ar fi fost numai și această cântare, dar mai sunt și altele. O, Doamne, așterne slava Ta în templul vieții mele și mistuie tot ce e rău și iartă-mi păcatele grele. Curat și sfânt, smerit și blând, să umblu pe-a ta cale și-n umilință eu să port povara slavei tale. Eternul să pătrundă
Ce valoare și greutate au aceste cuvinte, are o asemenea cântare care e acum asociată de circumstanțele pe care le-am auzit. Sora aceasta, parcă cumva, poftim? Anca Ciora, 40 de ani. Parcă a anticipat plecarea ei, cumva expresiile pe care le folosește în această cântare, dacă a fost atenți, vorbesc despre trupul nostru ca templu al Duhului Sfânt, al prezenței lui Dumnezeu, cea mai mare comoară și binecuvântată comoară. Spune Pavel în epistola lui către biserica din Corint, comoara aceasta o purtăm în niște vase de lut. Nu vasele sunt prețioase, ci comoara din vase. Aș vrea să ne rugăm în momentele următoare, în mijlocire, simt așa să strigăm pentru familia îndoliată. Nu știu dacă sora a avut copii, părinții ei nu sunt credincioși? Da, să-i întărească Domnul. Ne rugăm pentru... Mai de mult. La Cluj. A dirijat și corul continental. Da. Ne rugăm ca Domnul să întărească părinții ei și să le dea putere să trăiască, să treacă biruitor prin încercarea aceasta. Este un alt gând de rugăciune pe care vrem apoi să-l adăugăm. Am primit între cele două servicii, după masa aceasta, un mesaj pe contul de e-mail al bisericii noastre, o nevoie urgentă de mijlocire pentru o femeie nemântuită care este la momentul acesta țintuită pe pat de boală, în spital, în tuburi, se numește Polina sau Poliana, Polina am citit eu, fica dânsei care este credincioasă apelează la noi ca să ne rugăm Domnului, ca Domnul să o atingă cu vindecare, dar mai ales cu mântuire. Ce mare diferență face să fii pregătit pentru momentul plecării. În cazul sorei noastre a fost așa de evident, în cazul altor persoane care nu sunt pregătite, suferința care le apropie de poarta de plecare, de rampa de plecare în veșnicie, este ceva care produce groază. Haideți să ne rugăm și să mijlocim pentru familia sorei noastre și pentru Polina, ca Dumnezeu să atingă de ea cu mântuire și vindecare. Ne ridicăm și câțiva dintre dumneavoastră, n-aș vrea să numesc, dar nu în rugăciuni lungi, ci cum simțim îndemnul și atingerea Duhului să venim în mijlocire pentru familia sorei și pentru doamna aceasta. Amin. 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 Da, Doamne. Mulțumim.
Da. Amin. Amin. Da. Amin. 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 Da, Doamne. Amin. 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 Dăruiește credință și mântuire, Doamne. Amin. Amin. Mulțumim, mulțumim. Slavă ție, Doamne. Amin. Aș vrea și o soră să aducă mijlocirea. Slavă ție, Doamne. Da, Doamne. Amin. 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 Amin, amin. Haideți să ocupăm locurile și ascultăm iarăși corul.
El suntem biruitori și orice ar veni de partea Domnului vom fi. Doamne, ajută-ne! În vremuri de sfârșit, în vremuri în care apostazia crește, în vremuri în care forma de evlavie cuprinde bisericile, în vreme în care dragostea celor mulți se va răci, noi să rămânem de partea Domnului. Aș vrea să vă citesc câteva cuvinte din Evanghelia după Luca, capitolul 17, versetul 28. Ce s-a întâmplat în zilele lui Lot? Se va întâmpla a Idoma. Oamenii mâncau, beau, cumpărau, vindeau, sădeau, zideau. Dar în ziua când a ieșit Lot din Sodoma, a plouat foc și pucioasă din cer și a pierdut pe toți. Tot așa va fi în ziua când se va arăta Fiul omului. Și versetul 32, aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. De care parte suntem? Suntem de partea Domnului? Mesajul Domnului pentru Lot și pentru nevasta lui a fost: ieși, scapă-ți viața, fugi la munte. Nouă Domnul ne spune: ieșiți din mijlocul lor. Nu vă atingeți de ce este necurat și vă voi primi. Vă îndemn, fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să vă aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu și să nu vă potriviți chipului viacului acestuia. Trăim în lume și lumea încearcă să-și pună amprenta pe mintea noastră, pe sufletul nostru, și-a pus amprenta și pe Lot. Și-a pus amprenta și pe nevasta lui Lot. Cuvintele acestea au fost scrise ca noi să luăm aminte, ca avertizări pentru noi. Dar oare luăm aminte? Aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. Aduceți-vă aminte și de Lot. Mesajul Domnului pentru ei a fost: scapă-ți viața, că vine primejdia, că vine judecata, că vine mânia lui Dumnezeu. Domnul va veni, sigurat. Poate la noapte? Cânta corul nostru: în zori sau la miaz sau în miez de noapte va fi clipita când Domnul cu slavă va veni să ia pe ei aleși. Așa mi-a plăcut gândarea aceasta. Va veni, dar eu sunt gata? Sunt atâtea locuri primejdioase și lucruri primejdioase care încearcă și caută să ne prindă și suntem în pericol.
Vedeți, pe copiii noștri îi ocrotim și spunem, nu pune mâna, nu fă aia, nu fă aia, pentru că vrem să-i scăpăm de locurile primejdioase. Care sunt câteva locuri primejdioase în care Îngerul Domnului ne spune să ne ferim? Locul unde lipsește orice standard moral și religios. Imoralitatea a fost una din cauzele pentru care Dumnezeu a hotărât nimicirea Sodomei. Imoralitatea crasă. I-a determinat pe Dumnezeu să trimite judecata. Dragii mei, cred că trăim vremuri fără precedent de imoralitate. Imoralitatea pătrunde prin tehnică în casele noastre, ce să spun, de internet. Suntem asaltați. Într-o zi căutam niște predici și a pus acolo cineva niște, în site-ul acela de predici, filme porno. Păcatul a ajuns până la culme și lui Dumnezeu spune Scriptura că i-a părut rău că l-a făcut pe om. Este un loc primejdios. Și este un loc primejdios dacă ai părăsit standardul religios și standardul moral. Ne asaltează pe voi tineri în mod special, dar nu scapă nici cei mai în vârstă. Scapă-ți viața, spune Dumnezeu prin cuvânt. Caută părtășia fraților. Suntem puțin duminica seara. Ce fac credincioșii? Sunt unii care se uită la seriale. Nu vor să piardă telenovela. Ești într-un loc primejdios dacă faci așa ceva. Ești într-un loc primejdios dacă te însoțești cu bajocoritorii și ei de râdere cuvântul lui Dumnezeu. Lot s-a așezat în Sodoma împreună cu toată familia lui. O cetate care bajocorea ce era sfânt. Idolatră. Și ginerii lui Lot erau din Sodoma, care au râs de cuvântul Domnului. Astăzi tot mai mulți râd. Și din păcate teologi, auzi ce spune, că Adam și Eva sunt mituri. Nu mai cred. Ești într-un loc primejdios dacă stai cu bajocoritorii și mergi cu ei. Vedeți ce subtil este satana, diavolul. Mustră-l Domnul și depărtează-l de casele noastre și de copiii noștri. Corporațiile acestea intercontinentale care oferă muncă și slujbă multor oameni și mulți doresc să lucreze în astfel de corporații, în folosul lor, spre binele lor, creează în weekend team building-uri, nu? Cam așa se spune. El spune că duminica nu sunt. Eu știu că a spus cineva weekend-ul, știi ce? Dar spune, nu veni cu familia. Că voi trebuie să vă simțiți bine. Mă întreb, ca și creștin, ca și copil al lui Dumnezeu, eu mă simt bine cu oamenii lumii? Nu stau destul 10 ore acolo? Am participat și eu la o întrunire în aceasta, cred că am mai spus în locul acesta. Și spunea cineva surâzând, zice, vino cu noi și zice, îți vei schimba mașina, îți vei schimba casa pentru că vei câștiga mai mult. Și în final, zice râzând, îi vei schimba familia. Ești într-un loc periculos dacă te însoțești cu baciocoritorii. Așa, m-a durut, am auzit de tineri care mergeau în excursii, tineri care erau botezați cu colegii de servici, că mă simt bine. Și a rămas cu ei în lume. Ești într-un loc periculos dacă stai cu bajocoritorii și mergi cu ei. Ești într-un loc periculos dacă zăbăvești să asculte cuvântul lui Dumnezeu. Îi spuneam în misiune slujesc undeva. Și era un om care s-a botezat și care avea o slujbă. Trebuia să facă prezentarea la un bar.
El era la pensie, dar îi mai trebuia bani. Zic, frate, nu este potrivit. Nu este potrivit slujba aceasta. Acolo cumperi țigări, acolo cumperi băutură, acolo cumperi de mâncare, restaurant. S-a supărat pe mine și nu mai răspunde nici la telefon. S-a întâmplat să vină la biserică și exact predica asta am spus-o. Ești într-un loc periculos dacă zăbovești să asculți de cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu a trimis îngerul și l-a scos pe Lot și a scos-o și pe doamna Lot. Dumnezeu l-a iubit pe bărbatul ăsta și s-a întâmplat. A luat foc barul. Și acum are timp să vină la biserică. Dar Domnul îți vorbește odată, îți vorbește de două ori. Și cuvântul Dumnezeu spune că i-a lăsat pradă voii minților. Duhul Domnului nu se luptă pururea cu omul. Ești într-un loc periculos dacă stai cu bajocoritorii și mergi cu ei. Dacă zăbăvești să asculți de cuvântul lui Dumnezeu care spune astăzi, ieșiți din mijlocul lor, depărtați-vă de ce este necurat și vă voi primi, spune cuvântul lui Dumnezeu. Lot, dacă mai zăbăvea câteva minute, ar fi fost pierdut. Și a pierdut o parte din familie. Ești într-un loc periculos dacă inima ta este lipită de lucrurile pământești. Se prinde de noi. Au lipici, au magnet. Trebuie să ne luptăm. Lucrurile lumești. Nevasta lui Lot sau doamna Lot a ieșit din Sodoma. Dar inima ei a fost lipită de Sodoma. Și a rămas pe drum. S-a prefăcut într-un stană de sare, într-o stâncă de sare. În Faptele Apostolilor 7:39 spune despre poporul Israel, spune. Zice, în inimile lor s-au întors în Egipt. Ei au plecat din Egipt. Au mers către Canaan. Mai și cântau cântările Domnului. Și aduceau jertfe. Dar inima lor a rămas în Egipt. Și au pierit în pustie. Domnul Iisus Hristos spune în Matei 6:21, unde este comoara voastră, acolo este inima voastră. Doamne Iisuse, vrem să spunem în seara aceasta că ești comoara noastră. Că te iubim și vrem să ne lipim de tine. Mărturisim că sunt lucruri firești și lucruri lumești care s-au lipit de noi. Doamne, dezlipește-ne. Și nu ne lăsa ca cumva din nebăgare de seamă sau din neascultare de cuvântul tău să pierim. Pentru că s-a întâmplat lucrul acesta pentru Dima, pentru Lot, pentru Anania, care era în casa lui Dumnezeu și care a avut inima lipită de bani sau de lucrurile lumești. Fiecare avem lucrurile care, prin care diavolul încearcă să ne lege. Dar ei au fost despărțiți de Domnul o veșnicie. Doamne, păzește-ne, te rugăm. Uneori Domnul trimite încercări ca să ne dezlipească inima de lucrurile acestei lumi. Ești într-un loc periculos dacă stai în locul unde lipsește standardul moral și religios. Fugiți de curvie. Îmbracă multe forme. Fie virtuală, că mă uit, fie mentală, că gândesc. Ești într-un loc periculos dacă te însoțești cu bajocoritori. Când vii tu om al lui Dumnezeu într-un loc unde se spun bancuri, ea trebuie să muțească, nu tu să întreții bancurile și poveștile și lucrurile de nimic. Ești într-un loc periculos, spune, ferice de cine nu se duce la sfatul celor și nu se așează pe scaunul celor bajocoritori, aceia vor moșteni împărăția și vor intra în cortul lui Dumnezeu. Ești într-un loc periculos dacă zăbovești să asculți de cuvântul lui Dumnezeu. Astăzi nu știu cui vorbește Domnul. Dar ia aminte, este mesajul Domnului. Și apoi, ești într-un loc periculos dacă inima ți-e lipită de lucrurile acestei lumi. Spune pe voi înșivă, încercați-vă, cercetați-vă, pentru că inima mea, dar și a voastră, este nespus de înșelătoare și dezînrădujit de rea. Cine poate să o înțeleagă? Și în fiecare îi spun, Doamne, ți-aduc inima mea înaintea ta, curățește-o, Doamne, iartă-mă, umple-mă de prezența ta. Dragii mei, mă rog Domnului ca să ne ajute să ne alipim mai mult de Domnul.
prin mesajul fratelui, prin cântările de aici, prin tot ceea ce se spune aici, alipiți-vă de Domnul, faceți în El comoara voastră. Pentru că acolo unde este comoara, acolo este și inima. Și unde este inima, este și sufletul. Și dacă sufletul nostru nu este cu Domnul, vom fi despărțiți de Domnul pentru totdeauna. Doamne, ferește-ne! Vă doresc din toată inima binecuvântarea Domnului. Corul laudă pe Domnul. Să aud din partea mai multora dintre voi un amin mai puternic. Amin! Amin! Doamne, ajută-ne la aceasta! Pentru că singurul răspuns corect, adecvat, a unui om care înțelege măreția lui Dumnezeu și dragostea lui, nețărmurita lui iubire, este să slujească cu consacrare. Fratele Nicu a dus din partea Domnului un mesaj de avertizare necesar pentru biserică în zilele acestea, necesar pentru fiecare dintre noi. Spunea dânsul, mă rog ca prin tot ceea ce va urma, Domnul să ne apropie mai mult, dar cred că Domnul, dacă am avut urechi deschise și inimi primitoare, ne-a putut apropia de Domnul prin cuvintele care le-am auzit. Frați și surori, scaunele astea goale sunt o dovadă a comodității, a apatiei, a nepăsării care cuprinde Biserica lui Hristos în aceste zile din urmă.
Unde e biserica? Biserica doarme în lumină. Săptămâna aceasta este un concert de rugăciune, o săptămână de rugăciune și post de mijlocire pentru America. Nu ne putem da seama ce se întâmplă în această țară care a fost dominată de etosul acesta creștin, fondată de oameni pocăiți, condusă de oameni pocăiți, o țară care, dar care acum în câțiva ani a ajuns la un asemenea nivel de degradare morală și spirituală fără precedent. Fiica lui Billy Graham, Anne Graham, sora fratelui Franklin, care a predicat aici pe stadion, împreună cu mai mulți lideri creștini, au făcut o invitație la rugăciune și post pentru America, pentru că spune zilele Americii sunt numărate. Zilele Americii sunt numărate. Ei simt acolo că America a ajuns într-un asemenea hal încât dacă Dumnezeu nu va judeca America, dacă nu se întâmplă ceva să schimbe o trezire spirituală, America va ajunge atât de groaznic încât Dumnezeu va judeca cu asprime America. Multe lucruri se leagă la momentul acesta. Vă vine să credeți că s-a făcut recent un sondaj de opinie și există acum o majoritate de americani care ar vota mai degrabă un președinte homosexual decât un președinte evanghelic? Asta e America. Vă vine să credeți că președintele Obama refuză cu încăpățânare să recunoască că problema fanatismului teroriștilor este legată de islam? Nu face nicio asociere cumva între asta, dar în orice intervenție și în ultimele luni, intervențiile lui la adresa creștinilor negative s-au înmulțit. Săptămâna aceasta s-a legat de afirmația Domnului Iisus pe săraci, îi aveți totdeauna cu voi și a spus cumva că trebuie să o corectăm. Obama e mai deștept decât Dumnezeu. Și aș putea continua foarte mult cu lucrurile acestea. În Australia, frații creștini în Australia simt urgența momentului și spun e timpul să mijlocim pentru America, e timpul să mijlocim pentru România, pentru țările noastre. Dragii mei, am spus aceste lucruri pentru a ne da seama că trăim zile cumplite, răpirea bisericii se apropie, lumea moare în întuneric, doarme în întuneric și biserica doarme în lumină. Ne-am prea obișnuit cu binele, cu libertatea, cu confortul și uităm că datoria noastră în aceste zile este să ne apropiem de Domnul și să-i chemăm pe alții, să smulgem suflete din pierzare cât putem, cât putem. Doamne, ajută-ne la aceasta. Este Beatrice împreună cu noi și o salutăm. Ea se apropie în țară pentru pricini binecuvântate și pentru întâlnirea cu bunicii, cu cei dragi din locul acesta, dar în mod special pentru că Beatrice se pregătește de un mare eveniment și o las pe ea să ne spună despre ce este vorba. Poate vii aici în față. La asta nu te-ai pregătit, da? Dar spune-ne ce urmează să aibă loc pe data de 14 iunie la Cluj. La Emanuel, la Timișoara este jubileu, dar la Cluj va fi un mare eveniment. Beatrice, cu toată libertatea, spune fraților. Într-adevăr, m-ați luat prin surprindere. Prezintă-l și pe fericitul. Da, este foarte simplu. Ne pregătim pentru marele eveniment, căsătoria noastră, nunta noastră, care va avea loc când va avea loc și jubileul aici. Mi-aș fi dorit să fie mai multă lume, mai mulți dintre tinerii cu care am crescut aici, însă am înțeles că sunt mulți implicați. Nunta noastră va fi la Cluj. Logodnicul meu, viitorul meu soț, se numește Daniel și și-ar fi dorit să fie împreună cu mine și cu dumneavoastră aici, pentru că a fost de câteva ori și se simte și el legat de locul acesta prin mine. I-a plăcut și își dorește să mai vină aici și își dorește să vă revadă pe fiecare dintre dumneavoastră și așteptăm să vină evenimentul mult dorit și sperăm să mai revenim pe aici și să slujim împreună, pentru că și el este cântăreț și așteptăm să cântăm împreună. S-a descurcat foarte bine. Știi să te pe moment, Domnul să binecuvinteze familia voastră și salută-l pe Daniel din partea noastră și binecuvântarea Domnului să fie peste voi. Dacă n-ar fi fost jubileul și sărbătoarea care a fost anunțată și hotărâtă mai de mult cu bucurie, am fi fost alături, dar suntem împreună cu voi în Duhul și ne rugăm ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și vă așteptăm după luna de miere să reveniți și să-L slăviți pe Domnul. Fratele
dar mai ales în Serbia. A fost de dimineață în Serbia, la Negotin, undeva în sudul Serbiei, într-o nouă lucrare în care dânsul este implicat și după masa aceasta este la comandă la Biserica Misiune din Oltenia. Ne rugăm ca Domnul să binecuvineze slujirile și să-l aducă cu bine. După terminare, aș vrea să rog pe frații din conducerea bisericii să rămână pe loc pentru câteva momente. Vreau să vă aduc un anunț care va fi o bucurie cu voia Domnului. Duminica viitoare e posibil în ambele servicii să avem mărturisirea candidaților la botezul nou testamentar de duminica din 31, adică de Rusalii, de peste două săptămâni. Pentru că sunt de data aceasta un număr mai frumos de candidați, avem vreo 12 care slăvit să fie Domnul. Da? Mărturisirea lor va avea loc duminică, nu joia dinainte de botez, așa că ne rugăm ca Domnul să binecuvinteze mărturisirea la comitet din săptămâna aceasta și să întărească credința candidaților. Rugați-vă pentru sărbătoarea de peste două săptămâni, rugați-vă pentru fiecare dintre ei ca Domnul să întărească și să-i facă serioși în umblarea cu Domnul. Joi, cu voia Domnului, în cadrul serviciului de după masă este... Știm că joi este înălțarea Domnului, sărbătoarea înălțării Domnului. Am vrea să fim împreună într-un număr cât mai frumos în locul acesta. Facem un apel și celor care nu veniți. Joi de obicei este sărbătoare într-un sens. Toate sărbătorile noastre sunt legate de Domnul Iisus. Vă așteptăm joi la închinare. Dar acum, miercuri la orele 19, la sala... Capitol la Filarmonice Banatul este concertul Glory Gates Quartet, m-am notat și lucrul acesta. Dar acum vrem să ne închinăm Domnului și ca de dimineață să continuăm și în această dupămasă să ne închinăm Domnului printr-o colectă specială pentru nevoile sistemului audio-video a bisericii noastre. A fost motivată de dimineață această nevoie și credem că dumneavoastră ați răspuns frumos și o vă veți face și acum. Ne rugăm ca Domnul să binecuvinteze Dătătorul voios și să putem să remediem măcar câteva din nevoile urgente, stringente a acestei lucrări, ca dumneavoastră să auziți cât mai bine și să vedeți cât mai bine ce se întâmplă. Haideți să ne ridicăm și să ne închinăm cu darurile de bunăvoie. 37 numărul cântării. Ploaie, vânt, toate te
ce ești tu și sunt eu. Știu, o Doamne Dumnezeu, ce ești tu și ce sunt eu. Fie și cuvântul Scripturii în această dupămasă să ne facă de cunoscut cine este acest Dumnezeu și cine suntem noi în raport cu El. De aceea vă îndemn să deschidem Scriptura la prima carte a Scripturii, la primul capitol, și citim primul verset din Cuvântul lui Dumnezeu și apoi din capitolul 2, versetul 1, 2 și 3, Genesa 1 cu 1 și apoi Genesa 2, primele 3 versete. La început, Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. Genesa 2. Astfel au fost sfârșite cerurile și pământul și toată oștirea lor. În ziua a șaptea, Dumnezeu și-a sfârșit lucrarea pe care o făcuse. Și în ziua a șaptea s-a odihnit de toată lucrarea Lui pe care o făcuse. Dumnezeu a binecuvântat ziua a șaptea și a sfințit-o, pentru că în ziua aceasta s-a odihnit de toată lucrarea Lui pe care o zidise și o făcuse. Amin. Lasă rog pe fratele Timotei Andrei să ne conducă în rugăciune. Da, Doamne. Amin. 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 Vă rog să ocupați locurile. Nu mă prea pricep în chestiuni legate de economie, dar sunt noțiuni, sunt concepte pe care le auzim cu toții în zilele acestea și nu trebuie să fii neapărat un expert în economie ca să ai un pic habar despre cu ce se mănâncă lucrurile acestea. Unul din aceste concepte foarte importante în lumea afacerilor și în lumea economică este conceptul de brand, vânzările, strategia de marketing, reclamele pe care diferitele companii interesate să-și vândă produsul, toate au de-a face cu acest brand. Când ne gândim la brand, asociem cu brandul respectiv o anume valoare pe care o dăm unei companii sau produsul unei companii. Atunci când cumpărăm produsul legat de un anume brand și nu cumpărăm produsul unei alte companii. Atunci când comparăm, de exemplu, între brandul Apple și IBM, acum IBM e Lenovo, a fost luat de chinezi. Sau când comparăm Google cu Microsoft, sau când comparăm Samsung cu Nokia, sau când comparăm Continental cu Goodyear sau cu Goodrich. Se vorbește în zilele acestea despre brand. E vorba de brandul de oraș, primarul nostru, și au loc discuții vis-a-vis de brandul orașului Timișoara. Ce ne definește ca oraș în perspectiva anului 2020, când se vrea Timișoara capitală culturală europeană? E ceva specific legat de spiritul acestui oraș care poate să fie legat de un anume brand, brand de țară? Ați auzit de brandul de țară, da? Celebra frunză verde, da? Prezentă, omniprezentă peste toate, pe toate canalele. Nu mai intru în discuții cât s-a plătit pentru brandul acela de țară, România. Brandul acestea sunt importante, da? Pentru că ele creează niște imagini, niște asocieri foarte puternice în mintea noastră. E clar că atunci când vedem cele patru cercuri legate una de alta,
Nu ne gândim la patru cercuri, ci ne gândim la Audi. Da? Ne gândim la Audi. Audi, nu vedi. E clar că atunci când vedem W, da, spun asta ca unul care am condus, conduc și sper că voi mai conduce marca aceasta, ne gândim nu la un simplu W, ne gândim la Volkswagen, la Das Auto. Companiile sunt foarte atente la brandul lor, la numele lor. Ați auzit de marca înregistrată? În dorința de a-și păstra drepturile asupra brandului lor, ele își protejează brandul și își înscriu numele și înregistrează marca ca nimeni să nu fure, să nu copieze. Am citit în urmă cu câțiva ani despre magiunul de la Topoloveni. Sunt absolut convins că gospodinele, surorile, dragi din adunarea noastră, fac magiun mai bun decât magiunul de la Topoloveni. Dar nu știu cum magiunul acesta a ajuns așa de cunoscut, apreciat pe piețele din vest, că s-au gândit, domnule de la Topoloveni, și așa nu avem prea multe branduri românești. Dacă stai să te gândești, sarmalele nu sunt românești. Da? Cât de bun le faceți dumneavoastră, sarmalele nu sunt românești. Nici măcar micul românesc nu este românesc. Știați lucrul acesta? E bine, știți acum. Dar magiunul de la Topoloveni, au mers doamna proprietară de la Topoloveni, la Comisia Europeană, să înregistreze brandul acesta, pentru ca nimeni să nu copieze rețeta acestui brand. E bine, cu toate aceste lucruri, vedem clar și limpede că se copiază, da? Se copiază. Nu numai chinezii sunt experți la imitație, ei copiază de toate. Au reușit să copieze, dragii mei, orașe întregi, orașe europene. Dacă mergi în China, poți să vezi Veneția, o altă Veneție acolo. Poți să vezi orașe din Austria, de exemplu, montane, acolo reproduse, pentru că ei se pricep la imitații. Și spun lucrul acesta este pentru că oamenii sunt foarte geloși pe reputația numelui lor, numele sau brandul. Contează ceva. Recent, nu de mult, în amvonul bisericii noastre a predicat un frate și înainte ca să îl prezint mi-a spus cum se pronunță corect numele dânsului. Și a insistat ca să pronunț corect numele dânsului. De ce? Pentru că au fost în alte biserici în care a fost stâlcit numele. E clar că nici mie nu-mi place și nu-mi convine să mă aud numele stâlcit. Să aud Birgeanu sau Birjan sau alte nume, da? Vreau să aud numele meu rostit corect. Fiecare dintre noi avem un interes pentru reputația numelui sau în cazul companiilor a brandului. Bine, în această seară nu despre companii și multinaționale vreau să vorbesc, ci vreau să vorbesc despre numele cele mai mărețe și splendide și maestuoase persoane din tot universul acesta, despre numele lui Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. De dimineață ne-am uitat la Psalmul 8, la acea invitație la laudă, la închinare, la recunoașterea măreției acestui nume și psalmistul declară, începe Psalmul 8 și sfârșește acest psalm cu această declarație: Doamne Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Știți că Dumnezeu și-a înregistrat numele Lui și a făcut din numele Lui, prin care El s-a revelat fiilor oamenilor, un brand pe care îl protejează și nu vrea să fie imitat și călcat în picioare și tratat oricum. Dumnezeul nostru este gelos pe numele Lui. El poartă multe nume legate de nevoile noastre, ale oamenilor, creați după chipul și asemănarea Lui și ale poporului Său. Și cu ajutorul Domnului, în vara aceasta vom explora bogăția acestor nume ale Lui Dumnezeu. Vom înțelege ce înseamnă Jehova, Eu sunt Cel ce sunt. Vom înțelege ce înseamnă Jehova, Ire, Domnul va purta de grijă. Vom înțelege ce înseamnă Jehova Rohi, Domnul este păstorul meu. Vom înțelege ce înseamnă Jehova Rafa, Domnul care vindecă. Vom înțelege ce înseamnă El Elion, Cel înalt, Cel prea înalt, El Shaddai, Cel atotputernic, Dumnezeu Cel atotputernic, Jehova Shavaot, Domnul oștirilor. Vom înțelege
Jehova Tzidkenul, Domnul neprienirea noastră, Domnul care ne sfințește și așa mai departe, numele prin care Dumnezeu s-a revelat. În seara aceasta aș vrea să poposim câteva momente la primul nume prin care Dumnezeu s-a revelat. Primul nume prin care Dumnezeu s-a revelat în Scriptură și acest nume este Elohim. Elohim. Așa sună în ebraică și parcă îmi aduc aminte de prima lecție la limba ebraică când fratele Talpoș încerca să ne învețe să citim. Cu aia am și rămas, da? Versetul ăsta îl pot recita în ebraică fără prea multe probleme. Bereshit bara et hashamayim v'et haaretz. Bereshit bara Elohim. La început Dumnezeu a creat cerurile și pământul. La început Elohim a creat cerurile și pământul. În ziua șaptea Elohim și-a sfârșit lucrarea pe care o făcuse. Și în ziua șaptea s-a odinit de toată lucrarea pe care o făcuse Dumnezeu sau Elohim a binecuvântat ziua șaptea și-a sfințit-o pentru că în ziua aceea s-a odihnit. Elohim, numele Dumnezeului Creator. Avem o schiță pusă și doar aș vrea împreună cu mine să ne uităm la câteva precizări foarte simple care le înțelegem despre acest nume al lui Dumnezeu. De toate, așa cum am spus, este primul nume al lui Dumnezeu. Primul nume al lui Dumnezeu este introducerea descoperirii de sine a lui Dumnezeu. Prima, Scriptura începe cu această declarație despre acest Dumnezeu. La început, Dumnezeu a creat cerul și pământul. Spunem noi că prima impresie contează. Da? De multe ori, prima impresie contează. Pentru că de multe ori prima impresie este și ultima impresie. Am avut profesori, nu știu despre dumneavoastră, care m-au luat la ochi buni. Slavă Domnului că a fost ochi buni. Din prima. Și am ținut-o așa până la terminarea școlii. Nu știu experiența dumneavoastră, dar o spun în dreptul meu. Nu toți profesorii, pe toți am reușit să impresionez în prima și să mă tratez în felul acesta, dar am avut un profesor care atunci când au fost primele contacte, primele examene, primele ocazii în care am răspuns bine, au văzut, este un student care își face datoria și tot ce mi-a rămas a fost ca pe parcursul celor 4 ani să păstrez această impresie, să nu dezamăgesc. Pentru că nu știam cum este să dezamăgești. Dacă dezamăgeai, era probabil o altă problemă. Dar prima impresie este o impresie foarte importantă. Ei bine, imaginați-vă că aceasta este ceea ce face Dumnezeu. În primul verset, în primul capitol, din prima carte a Revelației Lui, se prezintă pe sine și e ca și cum ar întinde mâna spre noi și ar spune: Eu sunt Elohim, eu sunt Elohim. E primul nume al lui Dumnezeu cu care Dumnezeu vrea ca noi să fim confruntați. Și asta înseamnă ceva foarte important, că la început, mai înainte de orice, Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui, El este și trebuie să fie primul în toate. El este și trebuie să fie centrul a toate. La început Dumnezeu. Și când înțelegem această afirmație simplă, dar fundamentală, înțelegem că toate celelalte priorități, toate celelalte relații, toate celelalte lucruri care noi le iubim, trebuie să fie secundare față de la început Elohim. Dumnezeu, Elohim, vrea să aibă primul loc în viața noastră, în închinarea noastră, în tot ce suntem. El folosește numele acesta de Creator, prin care El se prezintă ca fiind Creatorul nostru și este primul nume pe care El îl folosește, pentru că El vrea să fie păstrat în mintea și în inima noastră ca primul. Elohim este numele Dumnezeului transcendent, Dumnezeului care nu se confundă cu creația sa. La început, spune Scriptura, Dumnezeu a creat cerul și pământul. Asta înseamnă că acest Dumnezeu nu se confundă cu cerul și pământul. Slava Lui, spune, întrece cerul și pământul, cuprinde tot ce există, dar Dumnezeu nu se confundă cu natura creată. Spre deosebire de ideologiile și religiile hinduse și orientale, care
văd într-o piatră o parte din Dumnezeu, într-un râu o parte din Dumnezeu, un copac o parte din Dumnezeu, totul este parte din Dumnezeu. Noi înșine suntem o parte din acest Dumnezeu. Scripturile Vechiului și ale Noului Testament declară clar că Dumnezeu nu se confundă cu creația sa, Dumnezeu este mai presus și dincolo de creația sa, slăvit să fie El. El este cu totul altul. El este, spune Scriptura, înainte de timp. De fapt, El nu cunoaște ce este timpul. Din veșnicie în veșnicie, spune tot Moise, în Psalmul 90, omul lui Dumnezeu, tu ești Dumnezeu, înainte să fii cunoscut pământul și lumea, înainte să fii creat orice, să existe orice, tu ești. Noi suntem oameni marcați de trecerea timpului și fiecare zi, fiecare săptămână care se scurge, ne apropie mai mult de momentul exitului din lumea aceasta. Numărăm anii vieții noastre, dar ar trebui să numărăm în zile, în baza ne să numărăm bine zilele, dar numărăm în ani. Și observăm cu fiecare an că am mai îmbătrânit puțin, că mai a apărut firea albe, că fața este mai ridată, că sunt mai multe probleme care le simțim tot mai acut în trupul nostru pe măsură ce anii trec. Noi știm ce a fost un ieri. Dacă Dumnezeu e bun cu noi, vom ști ce va fi mâine. Astăzi ne bucurăm de darul zilei de astăzi. Dar pentru Dumnezeul nostru nu există ieri și mâine, pentru că El este un veșnic eu sunt, prezent continuu, glorie Lui. Cum e asta? Un Dumnezeu care nu trăiește în timp, în această închisoare, dacă vreți, în această limitare a spațiului, a timpului, a materiei, e greu de înțeles, dar El, Elohimul nostru, El transcende timpul, El transcende spațiul, în afara spațiului. Deși El umple cerurile și pământul, El este în afara spațiului. Unul din lucrurile pe care n-a putut să le înțeleagă cel mai înțelept om dintre oameni, adică Solomon, atunci când a inaugurat templul din Ierusalim și a rostit acea rugăciune, este cum acest Dumnezeu atât de măreț poate să-și facă, să-și lege numele de casă pe care a zidit-o. Dar ce, zice, va locui oare cu adevărat Dumnezeu pe pământ? Iată că cerurile și cerurile cerurilor nu pot să te cuprindă, cu cât mai puțin casa aceasta pe care ți-am zidit-o eu. Grație telescoapelor ultra performante, grație lui Hubble și altor telescoape de la NASA, oamenii pot pătrunde și penetra până la distanțe enorme, nu numai în sistemul nostru solar, nu numai în galaxia noastră, ci în universul acesta. Și oamenii științe descoperă mereu noi galaxii și vorbesc despre milioane de ani lumină și așa mai departe. Când stai să te gândești, te cuprindi fiorii. Când stai să te gândești la aceste dimensiuni galactice, Scriptura spune, cerurile cerurilor nu-L pot cuprinde pe Elohim. El conține în El tot. Este dincolo de spațiu. Este și dincolo de materie. Pentru că acest Dumnezeu, acest Elohim, este Spirit. Spirit infinit și perfect, așa cum declarăm noi în mărturisirea de credință. Dar în toate aceste lucruri le-am spus pentru că Dumnezeul nostru, acest Dumnezeu creator, e cu totul altul. De aceea mintea noastră nu-L poate cuprinde. De aceea oricât de mult am încercat cu mintea noastră să ne ridicăm, să-L înțelegem, așa cum spunea poetul Costache Ioanid în poezia Taine, spre care atât de trudnic mă ridic. Tu ai creat și crin și orhideea și cerul cu ciudatele calești și chipul de copil și de femeie și genul ce sclipește în idee. Dar tu, făuritorul, tu cum ești? Nu-L putem pricepe pe acest Dumnezeu atât de măreț, transcendent. Elohim este numele unui Dumnezeu personal. Asta este un lucru extraordinar, dragii mei. Un Dumnezeu personal care intră într-o relație personală cu creaturile sale. Observați, primul verset ne spune, la început, Dumnezeu, Elohim, a făcut
cerurile și pământul și apoi spune Dumnezeu a zis să fie și a fost. Dumnezeu a văzut că lumina era bună, Dumnezeu vede, Dumnezeu vorbește, Dumnezeu spune, Dumnezeu trage o concluzie, da, toate erau bune. Și apoi zice a sfârșit lucrarea pe care o făcuse, dar înainte de toate, spune Scriptura, apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. Un Dumnezeu personal. Spre deosebire de zeii impersonali. Ai multor religii, spre deosebire chiar de Allah, care este un Dumnezeu, da, creator, suveran, dar impersonal, eu și tu, ca și credincioși musulmani, dacă am fi musulmani, noi nu avem o relație cu Allah. Noi nu ne rugăm lui Allah. Musulmanul nu se roagă lui Allah, el se roagă înaintea lui Allah. Dar el nu are speranța unei relații personale cu Dumnezeul său, așa cum noi avem. Să-L cunoaștem pe acest Dumnezeu, să comunicăm cu El, să-I spunem chiar Tată. Dragii mei, la temelia tuturor relațiilor dintre oameni este faptul că noi am fost creați după chipul unui Dumnezeu care El însuși este un Dumnezeu relațional. Un Dumnezeu relațional. Un Dumnezeu care are relații cu creația sa. Și acum lucrul acesta se leagă de următoarea afirmație care vreau să o facem despre acest Dumnezeu. Nu este doar un Dumnezeu personal, dar este un Dumnezeu la plural. Până în Scriptura, la început, Elohim. Elohim e plural. E unu, dar e vorba de mai mulți. Aici, lucrurile nu sunt clare ca în Noul Testament, pentru că este doar începutul revelației. Și noi credem că Dumnezeu s-a revelat în mod progresiv oamenilor, poporului său. Aici încă nu știm câți să facem om după chipul nostru. Nu știm că sunt doi sau trei, dar slăvit să fie Domnul, că a venit Domnul Iisus să ne-L arate pe Tatăl. Amin. Și atunci când El s-a botezat, s-a văzut cât s-a fost. Fiul, Duhul coborându-se și vocea Tatălui. Și apoi înainte de a se înălța, când a dat porunca mare însărcinări, a spus, botezați-i numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Și apoi când Pavel încheie a doua epistolă, în benedicția lui, el vorbește despre harul Tatălui, iubirea Domnului Iisus și împărtășirea Duhului Sfânt, unu în trei, de aceeași esență, de aceeași natură, egali în ființa lor, un singur Dumnezeu manifestat și revelat în trei persoane, taina Trinității, a Sfintei Trăimi. Mintea noastră nu poate pricepe, dar acesta este Elohim, slăvit să fie numele Lui. Amin. Și acest Dumnezeu, acest Elohim, este numele unui Dumnezeu puternic, puternic. Spune Scriptura, la început, Elohim a creat cerurile și pământul. Termenul folosit este a creat din nimic, bara, bara, a creat din nimic. N-a avut nevoie de nicio materie preexistentă, n-a avut nevoie de nicio materie primă. Și Dumnezeu pur și simplu a creat din nimic, a spus și a fost. Noi oamenii, pentru că semănăm cu El, a fost creați după chipul Lui, suntem mari experți în a imita lucrarea Lui. Iar săptămâna aceasta am primit pe e-mail un link la un articol care arăta cât de știu oamenii să imite lucrarea lui Dumnezeu. Avioanele cu reacție sunt construite pe principiul păsărilor care sunt create de Dumnezeu și sunt multe, multe, multe asemănări cu creația lui Dumnezeu. Știați că înainte ca să fie inventat de oameni aerul condiționat, există niște furnici numite termite care sunt extrem de istețe. Cum a putut Dumnezeu pune atâta înțelepciune, atâta inteligență în niște termite oarbe?
în mușuroiul lor au un sistem atât de interesant de aer condiționat. Omul se laudă că el inventează multe lucruri, dar adevăratul inventator și creator este Dumnezeu. Noi doar reciclăm, noi doar folosim materia pe care el a creat-o, tiparele pe care el le-a așezat în creație, oamenii de știință le observă și apoi le folosesc pentru a crea anumite lucruri, dar de fapt adevăratul creator este Dumnezeu, care este puternic și a creat din nimic, slăvit să fie numele Lui. Evrei capitolul 11 ne spune că toate aceste lucruri le pricepem prin credință. Cum adică? Tot ce există, tot ce se vede a fost creat din lucruri care nu se văd, da? Evrei 11 cu 3 spune, prin credință pricepem că lumea a fost făcută prin cuvântul lui Dumnezeu, așa că tot ce se vede n-a fost făcut din lucruri care se văd, ci din lucruri care nu se văd. Acum, dacă acest Dumnezeu a avut atâta putere să zică și s-au făcut, înțelegem noi de ce El este supărat atunci când noi îi punem la îndoială puterea Lui? Înțelegi că atunci când tu ai o problemă mult mai mică și tu, fie că nu i-o aduci în rugăciune, sau dacă te rogi, o aduci în rugăciune, o aduci la cunoștința Lui, ai îndoieli și mereu, mereu ești amărât, ești necăjit și mereu ești copleșit de gândul acesta, dar oare va putea Dumnezeu? Aduceți aminte de Sara, soția lui Avram, și promisiunea pe care o face Dumnezeu, la anul, pe vremea aceasta, mă voi întoarce și vei avea un fiu. Ce face Sara? Crede? Nu. Se duce și pufă, râde. Dumnezeu spune, de ce râzi? N-am râs. Ba, ai râs? Este oare ceva prea greu pentru Dumnezeu? Vă duceți aminte de Zaharia? Care în templu este confruntat de Îngerul Domnului, de către Gabriel. Spune, Dumnezeu, vă dau un copil. Și el nu crede. S-a supărat Dumnezeu? S-a supărat Dumnezeu. Și l-a lovit cu muțelie. Este oare ceva prea greu pentru Domnul? Tu care ești în seara aceasta, poate doborul de mult în tristare, tu care îți duci poverile și suferința și te-ai ascuns, poate de cei mai dragi, ai venit la casa Domnului, e duminică, ți-ai luat hainele de sărbătoare de duminică, dar inima ta este numai sărbătoare, nu? Seara aceasta aș vrea să ai un cuvânt, să ai la inimă, să iei la inimă un cuvânt din partea Domnului pentru tine, un cuvânt din partea acestui Elohim. Pentru ce zici tu, Iacove? Pentru ce zici tu, Israele? Soarta mea este ascunsă dinaintea Domnului și dreptul meu este trecut cu vederea înaintea Dumnezeului meu. Nu știi, n-ai auzit, Dumnezeul cel veșnic, Domnul, a făcut marginile pământului. El nu obosește, nici nu ostenește. Priceperea nu poate fi pătrunsă. El dă tărie celui obosit. Mărește puterea celui ce cade leșin. Flăcăi obosesc și ostenesc. Chiar tinerii se clatină. Dar cei ce se încred în Domnul, în Elohim, își înnoiesc puterea. Izboară ca vulturii, aleargă și nu obosesc. Umblă și nu ostenesc. Seara aceasta, eu nu te cunosc. Și nu-ți cunosc problema ta și apăsarea ta. Și chiar dacă aș cunoaște-o, sunt doar un pumn de țărână, la fel ca și tine. Un pumn de țărână, un chip de lut, ca și tine. Care nu te pot ajuta oricum prea mult. Dar îl prezint în această seară pe celea care este Elohim, Dumnezeul Creator, Cel care a spus și s-a făcut, Cel care a chemat din neființă lucrurile care se văd, Cel care a pus în mișcare galaxiile, Cel care a creat universul acesta, acest Dumnezeu, nu te uitați. Priceperea Lui nu poate fi pătrunsă. E Dumnezeul care poate să te ridice și te poate să te facă să zbori iarăși ca vulturii. Încrede-te în El. Spune Scriptura că acest Dumnezeu s-a odihnit. Și de aceea am citit primele trei versete din capitolul 2. Nu s-a odihnit, așa cum știm clar cu toții, pentru că a fost obosit. De fapt, El nu mai a vorbit. Ce s-a făcut?
Nu pentru asta, ci pentru a semnaliza faptul că lucrarea lui de creație s-a încheiat. Dumnezeu nu mai are nevoie să mai recreeze. El a creat, dacă vreți, plantele, pomii și tot ce există cu capacitatea animale, cu capacitatea de a și pe oameni de a se reproduce, de a duce mai departe. Nu e nevoie ca de fiecare dată Dumnezeu să creeze lucruri. El nu s-a odihnit pentru că este obosit, ci s-a odihnit pentru că a încheiat lucrarea de creație, s-a finalizat și a intrat în odihna lui. El continuă astăzi prin lucrarea lui de susținere a ceea ce a creat. Dar nu aici am vrut să ajung, ci la un alt lucru. Dumnezeu s-a odihnit ca un model pentru noi, ca o invitație ca și noi să ne odihnim în lucrarea lui desăvârșită. În Epistola către Evrei, la capitolul 4, autorul spune atât de frumos, pe când noi, fiindcă am crezut, intrăm în odihnă despre care a vorbit el când a zis, am jurat în mânia mea că nu vor intra în odihna mea, măcar că lucrurile lui făcuse isprăvite încă de la întemeierea lumii, căci într-un loc a vorbit astfel despre ziua a șaptea, Dumnezeu s-a odihnit în ziua a șaptea de toate lucrările lui. Fiindcă cine intră în odihna lui, se odihnește și el de lucrările lui, cum s-a odihnit Dumnezeu de lucrările lui. Să ne grăbim, dar să intrăm în odihna aceasta, pentru ca nimeni să nu cadă în aceeași pildă de neascultare. Dumnezeu s-a odihnit, spune Scriptura, în ziua șaptea. Sabat înseamnă odihnă, pentru că a sfârșit lucrarea. Și acum, în chip spiritual, el vine și ne spune că a pregătit un nou sabat pentru poporul lui Dumnezeu, la care ne invită pe toți să ne bucurăm de această odihnă, să înțelegem că ce-a fost nevoie pentru ca să împlinească inima noastră, sufletul nostru, el a făcut deja. E ceva deja făcut de Hristos, slăvit să fie numele Lui. Că tot ce trebuie să facem este să ne bucurăm prin credință să primim această invitație și să intrăm în odihna Lui. Această invitație este valabilă pentru noi toți, e valabilă pentru noi, frați și surori. Pentru că deși am venit la Hristos, Cel care a promis că ne va da o odihnă pentru suflete, nu e așa că de multe ori ne purtăm poverile singuri, nu e așa că de multe ori ne ducem îngrijorările noastre singuri, când știm că voia Domnului este alta, să le lăsăm la picioarele Lui, pentru că El se va îngriji de noi. El le-a purtat, nu le purta tu în mod nenecesar. Adu-le în rugăciune înaintea Domnului și gustă pacea care întrece orice pricepere și odihna pe care Hristos o dă celor care cred. Dar această invitație este pentru voi, prieteni care sunteți împreună cu noi și care încă n-ați venit la Hristos. Facă Domnul seara aceasta, facă Domnul ziua de astăzi, o zi în care să vă opriți, să vă întrebați, ce-i cu viața mea? Unde mă duc? De unde, până unde, în ce îmi caut împlinirea și satisfacția? În lucrurile acestei lumi care nu țin, puneți întrebările acestea serioase. Și dacă ajungi la o concluzie, atunci înțelegi un lucru. Hristos a plătit totul pentru tine, ca tu, prin credința în El, să intri în odihna lui Dumnezeu. În seara aceasta, invitația este pentru tine. Să ne grăbim, spune, să intrăm în această odihnă. Nu amâna, vin la Hristos, intră în odihna Lui, în odihna Lui Elohim, Dumnezeul nostru Creator. Slăvit să fie numele Lui. Amin. Haideți să ne ridicăm și cred că frații au pregătit o cântare potrivită despre acest Dumnezeu. Numărul 12. Totul te adoră în lume, Doamne mare, Doamne Sfânt, proslăvindu-ți al Tău nume jos, sus în cer și pe pământ. Cântăm strofele 1, 2 și 4. Totul te adoră în lume, Doamne mare, Doamne Sfânt, proslăvindu-ți al Tău nume, pe pământ. Te ador, te ador, scumpul meu mântuitor, te ador, te ador.
stele, din imense îndepărtări. Să văd că o spun și ele, prin lucrarea lor din zări. Te ador, te ador, scumpul meu. Ați vrut să ne facă să simțim susurul acela, da? În care Dumnezeu își arată slava Lui de Creator. E măreț și în furtună și în susuri de izvor și în toate. Și răspunsul corect este adorație și bucuria intrării în odihna Lui. Haideți să ne rugăm Domnului cu mulțumire pentru seara aceasta. Aș vrea să rog pe fratele Sorin Murariu să ne conducă în rugăciune. Mulțumim, Doamne! Amin! Amin, amin. Avem bucuria să anunțăm din partea fratelui casier suma cumulată la cele două colecte din ziua de astăzi pentru instalația audio-video a bisericii. S-au strâns în cele două colecte suma de 4.790 de roni. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mulțumim Domnului și dumneavoastră. Domnul să răsplătească de tuturor voios. Amin.